Ziua învierii, popoare, să ne luminăm Paștile Domnului, Paștile, că din moarte la viață și de pe pământ la cer, Hristos Dumnezeu ne-a trecut pe noi. Cei ce cântăm cântare de biruință, Hristos a înviat din morți, să ne curățim simțirile și să vedem pe Hristos strălucind cu neapropiată lumină al învierii. Și bucurați-vă zicând, luminați să-L auzim, cântându-i cântare de biruință. Hristos a înviat din morți, cerurile după cuvință să se veselească și pământul să se bucure și să prăznuiască toată lumea cea văzută și cea nevăzută, că Hristos a sculat veselia cea veșnică. Veniți să bem băutură nouă, nu din piatră scarpă făcută cu minuni, ci din izvorul nestricăciunii, din Hristos cel ce a izvorât din mormânt, pentru care le s-au umplut de lumină și cerul și pământul și cele de sub, de să prăznuiască toată făptura învierea lui Hristos, într-o care s-a întărit. Hristos a înviat din morți. Ieri m-am îngropat împreună cu tine, astăzi mă scol împreună cu tine. Răstignitul m-am ieri împreună cu tine, însuți împreună mă preamărește, Mântuitorule, într-o împărăția ta. Hristos a înviat din morți, ca un mielușel de un an, cea binecuvântată de noi cununa Hristos, de voie pentru toți să jertfi Paștile cele curățitoare. Și iarăși frumos din mormânt soarele dreptății nouă ne-a strălucit. Hristos a înviat din morți. Al lui Dumnezeu Părinte David, înaintea chivotului umbreia să-L ajute, iar în noi poporul cel sfânt al lui Dumnezeu vă-ți împlini.